Un polițist într-un sens giratoriu. Da, care mi-ar spune că vorbim acasă. N-am dat prioritate, chiar dacă știam că trebuie să dau. Am revenit cu alte două eleve. Până răspund ele, nu uita să dai și tu un follow, un like, un subscribe și atenție, aștept în comentarii să scrii întrebările tale pentru următoarele interviuri cu următorii elevi. Hai, vizionare plăcută! Diana, ești gata? Da, 10 întrebări. ok. Zici tu, salut! Bună. Sami, ești șoferiță, nu? Pregătită? Nu. Nu sperii. Dacă ai putea să dai vina pe un singur lucru pentru toate greșelile pe care le faci tu la volan, pe ce ai da vina? Pe ambreiaj. Mașina. Între răbdarea ta și Mini, ce se va strica prima dată? Răbdarea mea. Ambreiajul. Dacă ar fi să existe un premiu Nobel pentru o emoție pe care o simți tu la volan, ce ar câștiga? Nervi. Nervi. Panica. Care e cel mai periculos lucru pe care l-ai făcut în trafic? Să tai calea la oameni. Gen, cum ai vrut aici în giratoriu sau? Da. Că n-am dat prioritate, chiar dacă știam că trebuie să dau. Dacă ar fi să ai vieți ca la GTA, pe ce ți-ai consuma o viață? Mai aș intra anunii cu mașina. Calculată treaba. Să conduc cu viteză, dar viteză de-aia, Top speed, așa? da. Bine, cu Corsa top speed cât să fie, 70? Bine, nu asta. Cu altă mașină. Care e abilitatea pe care ai descoperit că o ai după ce ai început să conduci? Că mai am și răbdare cu oamenii. Confirmat? Hey. Cine m-a mințit aici? Nu, deci pe bune că pe unii, pe toți îi lasă să te bagi în fața mea. Să nu Mașina. mai întârzi când trebuie să merg undeva. Dacă eu aș fi putut citi gândurile, după cât timp aș fi dat jos de mașină? După a doua ședință. Nu, în niciun minut. În câteva Nu mai înjurai secunde. niciodată? Nu. Oh, ce drăguț! Mm. Ce rău ar fi mai puțin rău? Să rămâi fără baterie la telefon, fără combustibil la mașină sau fără explicații când greșești? Fără baterie la telefon. Deci orice. Totul pun la benzină. Să nu fără baterie la telefon. Care este cea mai mare diferență între tine acum și tine de la prima ședință? Parcă am înțeles pedalele și nu mai schimb vitezele fără să pus pe ambreiaj. Ai zis parcă? Acum am grijă la Tobi. Să ne imaginăm că ai putea monta un buton care ar face o chestie incredibilă cu miniul tău. Ce ar face? Parcări. Nu o să mai strice nimic la ea. Între un polițist, un sens giratoriu și expresia vorbim acasă, ce te sperie mai rău? Un polițist într-un sens giratoriu. Da, care mi-ar spune că vorbim acasă. Vorbim acasă. Ești tu, pa? Pa! Ciao. Mare în drum cu Bogdan